Dilema veche la timpul prezent. Dosarul de săptămâna aceasta al revistei Dilema Veche este despre autosuficiență în educație, sănătate, politică, mass media, parenting și social. Bine v-am găsit, noi suntem Adela Greceanu și Matei Martin și invitatele noastre sunt jurnalista Stella Giurgeanu, bună seara! Bună seara! Și psihologa Zenobia Niculiță, bun venit la Radio România Cultural! Bine v-am găsit! De ce un dosar despre autosuficiență? Este o temă ofertantă aceasta, Stella Giurgeanu? Cred că este o temă mereu prezentă în societatea românească. Sincer, ideea mi-a venit în urma unor recentelor discursuri politice care domină scena publică, aceste discursuri cu tentă arogantă de om care își permite orice, și de aici pornind am construit acest dosar pe mai multe paliere. Zenobia Niculiță, nu e bine să fim autosuficienți, adică nu asta ne învață, nu asta învățăm la cabinetele psihologice, să fim mulțumiți cu sine, să fim mulțumiți de sine. Într-adevăr, în domeniul psihologiei, tema autosuficienței are niște nuanțe ușor diferite de cele din limbajul comun și ceea ce înțelegem prin autosuficiență atunci când vorbim între noi ține mai degrabă de aroganță, de sentimentul că nu mai e nimic de învățat, că totul e în regulă, că nu-ți mai trebuie nimic. Cred că în domeniul psihologiei am putea împărți pe două direcții discuția despre autosuficiență. Pe de o parte, dacă ar fi să ne referim la termenii de bază și la ce înseamnă ei în sensul comun, opusul autosuficienței în domeniul psihologiei ține de motivație și de ceea ce numim autoactualizare, adică dorința de a te dezvolta la potențialul tău maxim, de a crește, de a învăța mereu ceva nou. Ori, conform teoriei clasice a lui Maslow, această trebuință de autoactualizare este cea de vârf, ultima care apare și pe care nu toți o ating și nu întotdeauna. Nu e toxic, nu e nociv la un moment dat să-ți fixezi ținte prea îndepărtate sau irealizabile? Pe de o parte, într-adevăr, obiectivele noastre de viață au nevoie să fie realiste, conform cu capacitățile noastre și cu condițiile pe care le avem la un moment dat, însă pe termen lung, cei mai mulți dintre noi ajungem prea puțin la aceste nevoi de autorealizare pentru că rămânem fixați, după cum spunea și Maslow, la nevoi inferioare, cele de apartenență, cele de stimă de sine, aceste nevoi care țin mult de domeniul social și care sunt mult mai întărite de către societate. Rare ori veți vedea în spațiu public, de exemplu, ca fiind validat și apreciat un comportament de tipul nu știu lucrul ăsta, încă nu l-am învățat suficient, mai am de dezvoltat, mai am de învățat ceva pentru mine. De obicei sunt validate încrederea în sine, comportamentele care, dacă nu demonstrează, măcar mimează expertiza și, drept urmare, e foarte greu să îți fixezi astfel de obiective. Cu alte cuvinte, problema nu e că ne fixăm obiective prea înalte, ci că nici măcar nu le avem. Cred că totuși încrederea în sine este una și autosuficiența, să delimităm puțin termenul românesc de self-sufficient din engleză, care înseamnă de fapt să fii pe picioarele tale, să fii independent. Totuși autosuficiența la noi are o conotație negativă de comoditate, de om care are impresia că este mai bun decât este el de fapt în realitate. Și că știe tot ce are nevoie să știe. Cu alte cuvinte, nu are nevoie să învețe în plus. Că nu are, exact. E de fapt autoamăgire. Da, este, cred, nu știu, să întrebăm pe psihologul de față. Din punct de vedere psihologic, poate fi un comportament defensiv. Îmi este atât de teamă să mă confrunt cu lacunele mele, cu lucrurile care îmi lipsesc, încât cea mai bună apărare este ofensiva. Drept urmare, marșez pe o atitudine care să mimeze cel puțin încrederea în sine. Și la un moment dat ajung să cred asta despre mine. Pentru că cele mai puternice amăgiri sunt cele pe care ni le transmitem noi înșine. Dar cum se manifestă un autosuficient? Cum îl recunoaștem?
Dacă vorbim despre un autosuficient în sensul aroganței, încrederii exacerbate în sine, să zicem, și lipsei dorinței de a te autodezvolta, față de autosuficiență în sensul de sustenabilitate și capacitatea de a te întreține pe tine însuți, care e o valență pozitivă a termenului, partea negativă se recunoaște tocmai prin acea încredere de sine agresivă. Pentru că persoanele care au o stimă de sine sau o atitudine față de sine realistă, echilibrată, de obicei sunt persoane care manifestă un calm și o liniște referitoare la ceea ce pot, știu și vor să transmită, și lasă loc situații în care e posibil să fie unele lucruri pe care nu le-au stabilit încă, nu le știu încă, le mai învață încă. Pe când o persoană care e autosuficientă e o persoană care din start nu-și deschide posibilitatea de a regândi unele lucruri și transmite o atitudine oarecum agresivă față de ceilalți și delimitată în ceea ce privește posibilitatea de a fi atins. Stella Georgianu? Da, și faptul că nu suportă critici, când îi aduce o critică, îți demonstrează cumva, găsește un soi de argumente în care îți demonstrează că de fapt tu ești cel prost și nu înțelegi cât de inteligent este respectivul. Și mă refer și la, revin din nou la comunicatele de presă și oamenii politici, la discursurile lor. Asta la nivel înalt, la firul ierbii, descoperim această autosuficiență, nu știu dacă neapărat agresivă, dar cel puțin iritantă. Avem atâtea povești cu meșteri, cu instalatori care îți fâșăresc o lucrare și spun lăsați că merge și așa, acel românesc celebru, lasă așa că merge. Autosuficientul este deci un fel de om fără dileme. Cred că da. Cred că fără îndoieli, fără probleme prea mari. Nu le acceptă, le refuză, tocmai, după cum a spus și colega mea de emisiune, pune o mască. Nu are argumente și atunci... Cred că în mare măsură este vorba despre un disconfort profund pe care îl are la incertitudine, la posibilitatea de a fi greșit sau de a trebui să reconsidere unele lucruri, la posibilitatea de a descoperi că îi lipsește o competență sau că are un domeniu în care nu se descurcă. Această stare de disconfort devine atât de puternică încât mecanismele defensive intră în acțiune repede. Stella Georgianu, ai pronunțat o expresie, ai spus merge și așa, e într-adevăr o expresie foarte des uzitată în România. Cum de este așa de răspândită? De ce crezi că tocmai aici se manifestă acest merge și așa atât de intens? Acum nu știu dacă nu există studii despre autosuficiență, cum că românii suferă de autosuficiență mai abitir ca bulgarii, ca grecii, ca... Nu știu, vorbesc că și acest dosar se referă strict la spațiul românesc și la ceea ce putem vedea și experimenta în diverse domenii, de la educație, în sănătate, în mass media, chiar jurnaliști autosuficienți, presă autosuficientă, cea care nu caută să se îmbunătățească. Există atâtea acuze la adresa presei. Nu știu dacă este ceva ce ne caracterizează neapărat, însă este un fenomen des întâlnit și, din păcate, existând și la nivel înalt, cumva provoacă modele și ajung și copiii, elevii, studenții să spună dacă cineva incompetent a ajuns într-o scară ierarhică destul de sus, fără să se priceapă, eu de ce m-aș agita să fac mai mult decât fac acum? Dar care ar fi diferențele între mulțumire de sine, respect de sine și autosuficiență?
Dacă vorbim despre mulțumire de sine, vorbim despre situația de autoevaluare. Momentele în care fie îmi retrăiesc, îmi regândesc povestea de viață, fie mă gândesc la rezultatele mele și îmi stabilesc o etichetă valorică. Sunt bine, am ajuns până acolo, sunt mulțumit, sunt satisfăcut cu viața mea. Deseori în psihologie se lucrează cu termenul de satisfacție de sine, satisfacție cu viața, pe care noi deseori le echivalăm cu termenul de fericire. Dar asta e altă poveste. Dacă vorbim însă de încredere de sine sau de respect de sine, atunci vorbim despre o atitudine față de propria persoană per ansamblu. Și aici există literatură din belșug, a curs multă cerneală pe tema stimei de sine și probabil că și multe minute de emisie s-au tot scurs pe tema asta. Ideea de bază fiind aceea că o persoană care are o stimă de sine realistă, dar sigură, care este conștientă de propria valoare ca ființă umană și de propriile competențe, este o persoană care va performa mai bine, va fi mai capabilă să aibă relații sănătoase cu cei din jurul său, va manifesta atitudini de respect și față de ceilalți, pentru că nu poți să respecti la ceilalți dacă nu respecti nimic la tine. Și eventual s-a făcut o distinție la un moment dat oarecum forțată între ceea ce înseamnă stimă de sine și respect de sine, în ideea că stima de sine a devenit o monedă de trafic așa de puternică în lumea asta a consumatorilor de psihologie, încât s-a ajuns la tot felul de tehnici, strategii în 5 pași și 7 trepte despre cum să crezi mai bine despre tine. Respectul de sine fiind cumva o încercare de a reechilibra conceptul, în ideea că atunci când ai o stimă de sine exacerbată sau foarte mare, ești în situația în care zici toată lumea o să mă placă, toată lumea o să fie încântată de ceea ce fac eu și așa mai departe, dar atunci când ai un respect de sine echilibrat, spui, e posibil ca unora să le placă de mine și unora nu, dar eu oricum mă voi descurca și voi încerca să performez cât mai bine. Care era al treilea termen? Autosuficiența. Există vreo legătură între respectul de sine și autosuficiența? Sau când ajunge respectul de sine, stima de sine să degenereze, să zicem, în autosuficiență, în partea negativă a termenului? Există unele articole, n-am găsit studii empirice, dar există unele articole care corelează ideea autosuficienței, nu neapărat exprimată așa, ci mai degrabă exprimată ca aroganță, încredere exacerbată, stimă de sine exacerbată, cu existența unei stime de sine foarte scăzute în realitate, care creează așa o tensiune în persoană încât mecanismele defensive intră rapid în acțiune și plusează în partea cealaltă. Și drept urmare, pentru a nu se confrunta cu propriile lipsuri și cu propriile goluri, o persoană autosuficientă afișează din start această atitudine ca să se asigure că nu se ajunge la zonele dificile. Dar care ar fi semnalele de alarmă? Când vă alarmați dumneavoastră ca psiholog că aveți în față o persoană autosuficientă, o persoană care poate ar trebui să mai avanseze un pic, să mai învețe, să mai... Persoanele autosuficiente nu știu dacă ajung la psiholog foarte des. Pentru că de obicei atitudinile, cum spuneam, foarte defensive intră și în categoria eu n-am nevoie de ajutor, e un gest de slăbiciune să spui că ai o problemă sau să ceri ajutorul cuiva și dacă e adevărat că lucrurile astea se manifestă la vârsta adultă foarte puternic, uneori și foarte vizibil, inclusiv în spațiul social, politic, al mass mediei, ca poveste de viață însă, lucrurile sunt mult mai complicate. În sensul că am învățat lucrurile astea despre noi și despre lume, probabil în suficiente situații de viață în care ne-au fost penalizate acele momente de slăbiciune, în care am recunoscut că nu ne descurcăm, în care am încercat să cerem ajutorul și poate n-am știut cum. Ei, și atunci... probabil că atitudinea mea față de o persoană care se află în stadiul în care recunoaște că are niște lacune sau niște goluri sau niște nevoi neîmplinite, nu mai este de a judeca termenii, de a judeca lucrurile în termeni de autosuficiență ci mai degrabă în termeni de sunt o persoană complexă, cu o poveste de viața mea, care are unele accente pe aici pe acolo, dar care la momentul de față știe să ceară ajutorul și știe să își recunoască zonele
care o dor. Stella Giurgianu, până unde putem tolera, până unde putem accepta autosuficiența? Autosuficiența noastră sau altora? Acum depinde de context, depinde de situații. Se pare că în politică autosuficiența a început să fie taxată, deși cu greu și ne mobilizăm. Abia suntem la începutul unei mobilizări de a taxa autosuficiența în politică. Multă vreme pentru un politician am crezut că este o condiție esențială să fie autosuficient ca să poată face față. În fine, da și nu. Să fie încrezător, să fie bun, însă când își se erigează într-un stăpân și nu într-un lider, atunci urmează și intervin aceste derapaje. Încep lucrurile să se schimbe, însă, repet, se taxează, dar se taxează greu. Și în rest, am zis, depinde de situații. Mi-aduc aminte cum o poveste a mamei mele, care este profesoară de engleză și elevii la clasă îi spun că ei știu engleză. Ei știu engleză mai bine ca ea, ca profesorul. Și atunci te gândești de unde vin și care este mecanismul acestei infatuări, pentru că autosuficiența are și o doză mare de infatuare. Acum depinde de fiecare și, repet, de context, cum și în ce fel putem să taxăm autosuficiența celor de lângă noi. Când ne atinge direct, probabil că reacționăm și noi direct cu argumente, cu tonul ridicat, cu ieșitul în stradă. În cazul relației dintre elevi și profesori e relativ simplu, nu? Pentru că profesorul e în situația să dea note elevilor, deci le dă o notă mai bună sau mai proastă, în funcție de performanță și mai departe. În cazul politicienilor, înțeleg că și acolo se taxează ori la vot, ori în stradă. E relativ simplu. Ce faci cu un medic? Ce faci cu un alt profesionist din alt domeniu? E greu. Acum depinde dacă ești înainte sau după operație. E greu de spus. Asta oricum este un dosar care se referă la un fenomen și nu neapărat la niște implicații legale sau cum am putea să rezolvăm autosuficiența. Nu cred că se poate rezolva, ci doar să vorbim despre ea. Dar nu este cu adevărat un semn de slăbiciune să recunoști că ai vulnerabilități? Nu e și presiunea societății contemporane foarte puternică, care îți pretinde să fii sigur de tine, să fii puternic sau să te arăți împlinit, fericit? Mulțumesc mult pentru întrebare, e exact la fileul meu, în sensul în care... Da, pe de o parte, după cum spuneam, societatea valorizează și întărește comportamentele care arată încredere în sine, care arată autosuficiență în sensul în care mă descurc de unul singur, am inițiativă, sunt independent. Însă, studii recente arată că vulnerabilitatea este secretul care stă la baza creativității, conexiunilor interumane, învățării, intimității și lista e foarte lungă. Nu că am fi dispuși să ne arătăm slăbiciunile tuturor, ci mai degrabă avem nevoie să alegem persoane care merită vulnerabilitatea noastră, cu care ne putem conecta și în fața cărora ne putem deschide. Pentru că în momentul în care suntem vulnerabili, e adevărat că suntem și slabi în sensul că suntem în pericol de a fi răniți, dar e la fel de adevărat că devenim flexibili și găsim resurse. În momentul în care ne închidem și nu mai acceptăm, nu mai suntem capabili să fim vulnerabili, suntem ca un stâlp foarte rigid care poate părea puternic, dar care se frânge foarte ușor. Pentru că noi nu suntem construiți să fim ființe unice, izolate, care se descurcă de unii singuri, ci suntem construiți să fim ființe sociale care au nevoie de ceilalți și pe care îi căutăm întotdeauna. Și cum îi găsim pe cei care merită să aibă acces la vulnerabilitatea noastră? Pe de o parte, prin încercare și eroare, adică fiind răniți deseori,
până când ajungem să recunoaștem vulnerabilitatea care se deschide spre noi în aceeași măsură în care ne deschidem noi. Pe de altă parte, prin educație. Și aici vorbim despre educația pentru relații, despre educația pentru comunicare, despre educația pentru sănătate individuală și relațională, despre lucruri pe care le putem învăța foarte devreme în viață, ca de exemplu în cazul anterior cu orele de engleză și elevii. E o situație de educație în care copiii pot învăța nu doar cât de bine știu engleză, ci și cum să transmită o anumită mândrie, o anumită atitudine de satisfacție față de propriile realizări și așa mai departe. În toate contextele astea de viață putem învăța cum să fim sănătos vulnerabili și în același timp cum să rezolvăm pentru noi înșine anumite dificultăți fără a ne închide. Pentru că deseori reacțiile de apărare în fața unei răni sau unei respingeri sunt de evitare a tuturor situațiilor care ne-ar putea aduce tot acolo sau de închidere față de toți ceilalți. Însă atunci când te închizi, da, e posibil să nu mai fii rănit atât de ușor, dar nici nu te mai poți conecta, nici nu mai primești toate elementele pozitive pe care le primești atunci când ești deschis față de ceilalți. Deci autosuficientul este un om fără dileme, în timp ce omul cu slăbiciuni, omul care își arată slăbiciunile, este un om cu dileme. Și este un om care are nesiguranțe, care poate le tolerează mai ușor, pentru că în timp învățăm să ne dezvoltăm și o anumită toleranță la incertitudine. E posibil să nu știu lucrul ăsta, e posibil să nu mă descurc în domeniul ăsta, dar voi supraviețui. Poate o să citim în viitor și un dosar despre vulnerabilitate în dilema veche. Este o idee foarte bună. Stella Giurgeanu, Zenobia Niculiță, vă mulțumim că ați venit cu dilema veche la Timpul Prezent. Noi suntem Adela Greceanu. Și Matei Martin. Cu bine, pe curând!